Ne-am întors în studio cu invitatul jurnalului. Alături de noi se află domnul Gabriel Oprișanu, manager la Institutul de Psihiatrie Socola din Iași. Bună seara și bine ați venit la noi! Bună seara, bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație, bună seara telespectatorilor. Și noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră, iată, sunt lucruri pe care dorim să le aflăm de la dumneavoastră. Cred că ar fi foarte, foarte potrivit să facem o scurtă descriere a institutului și, de ce nu, de cât timp sunteți manager la acest institut. Da. După cum știți, Institutul de Psihiatrie Socola este unul dintre spitalele importante, nu la nivel de Iași, ci la nivel național, fiind singurul institut de psihiatrie din țară. Deservim o arie extrem de mare din teritoriul țării, cu adresabilitate din toate județele Moldovei, dar nu doar din această zonă, ci chiar din toată țara. Avem pacienți din Timișoara, București, Brașov, din toate județele, practic. Și, bineînțeles, să asigurăm asistență de specialitate și celor care se află în tranzit pe teritoriul României, mă refer la persoane străine. Deci, iată că aveți așa o întreagă activitate și cred că ar fi foarte bine să reamintim și care este structura institutului. Știu că aveți în mai multe localități secții. Da, Institutul de Psihiatrie Socola deține două secții exterioare, în afară de, Spitalul Centru, care se află pe Bulevardul Bucium numărul 36, în localitatea Șipote, precum și la Bârnova, unde sunt secțiile noastre exterioare, unde tratăm în special bolnavi cronici și cei care se pretează pentru îngrijiri paliative. La locația din Spital Centru, cum spunem noi, sunt tratate în special afecțiunile acute. Revin la întrebarea noastră, de cât timp sunt la Institutul de Psihiatrie Socola? Iată, au trecut 3 ani și ceva de când conduc această prestigioasă unitate. 3 ani care au trecut foarte, foarte repede. Conducerea unei asemenea unități extrem de mari și prestigioase, deși ar putea părea un lucru extrem de dificil, în momentul în care reușești să structurezi o echipă performantă și reușești să faci un plan pe care să-l urmezi, devine chiar și o plăcere la un moment dat. Cu siguranță, așa cum spuneați, că fără colegi buni și colaboratori foarte buni, nu cred că ați putea reuși. Iată 3 ani în care sunt lucruri frumoase pe care le-ați făcut pentru comunitate, pentru pacienți, pentru ieșeni. Mă gândeam acum, cred că una dintre cele mai importante realizări ale Institutului și cred că și a dumneavoastră e cea legată de nominalizarea, iată, a spitalului și a managerului Institutului la un concurs internațional. Nu, este o fundație care analizează performanța în unitățile sanitare la nivel european, iar Institutul nostru a îndeplinit criteriile de performanță pe care dumnealor le-au stabilit și noi practic n-am făcut niciun demers în sensul de a obține vreun premiu sau vreo nominalizare, ci dumnealor ne-au notificat că, analizând activitatea noastră, inclusiv performanțele medicale, acțiunile de sănătate pe care le realizăm, modul cum le prezentăm în presă, au făcut ca, iată, să primim această nominalizare. Măreț acest lucru, pentru că sunteți singurii din România, din câte știu, nominalizați. Și este adevărat, este adevărat. Dar scopul nostru este în a asigura o calitate a actului medical, nu neapărat de a urmări niște premii, și nu facem activitatea noastră pentru premii, ci facem activitatea noastră pentru pacienți, ca ei să fie mulțumiți, pentru că boala psihică este un picuț diferită față de celelalte afecțiuni și, în afară de grija care trebuie să o ai vis-a-vis de boala în sine, trebuie să te gândești că în fața ta este un om care trebuie tratat cu respect. Din nefericire, la nivelul culturii noastre în România, în momentul când auzi de un bolnav psihic, există oarecare reticență. Exact. Iar noi am încercat, echipa de management, directorul medical, asistenții, șefii au încercat și am încercat împreună să, în acest interval de timp, să schimbăm
mentalitatea, inclusiv a personalului vis-a-vis de bolnavul psihic. Lucrăm foarte mult, să știți, și cu familiile celor care sunt, au o asemenea afecțiune. Prin psihologii noștri noi asigurăm, consilierii de specialitate familiilor, pentru a putea percepe ceea ce înseamnă afecțiunea psihică, modul cum trebuie să se comporte, faptul că acei bolnavi sunt persoane care, dacă își iau un tratament adecvat, sunt persoane normale și trebuie tratați ca atare. Este vorba de respectul pe care trebuie să-l acorde un cadru medical vis-a-vis de un bolnav psihic. Și cu toate astea și noi putem contribui, iată, la îmbunătățirea stării de sănătate a unui bolnav psihic, putem să integrăm mult mai bine în societate. Categoric, da. Nu să-i arătăm cu degetul, nu să-i, nu știu, da, discriminăm. Și oricum, eu vreau să mulțumesc postului noastră de televiziune pentru că se implică activ în promovarea, mă rog, acțiunilor de sănătate pe care le întreprinde Institutul de Psihiatrie Socola, ceea ce nu face altceva decât o informare mai corectă și mai bună a opiniei publice vis-a-vis de boala psihică și modul cum trebuie percepută ea de către societate. Nu este nimic senzațional, este o afecțiune ca oricare alta. Repet, marea majoritate a pacienților, în momentul când își iau un tratament adecvat, sunt persoane absolut normale care pot fi reintegrate în activitatea curentă de zi cu zi. Și noi ne bucurăm pentru colaborarea frumoasă și iată de ce nu. Această nominalizare, să știți că pentru toți contează ceva, pentru că iată e aprecierea și recunoștința unei fundații, așa cum spuneați, vis-a-vis de actul medical și de serviciile pe care le oferiți la nivel de țară. Da. La asta cred că scopul, putem fi mândri. Da, scopul principal al activității de management în ultimii 3 ani de zile, să știți, a fost acela de a repune pe harta regională a Europei Institutul de Psihiatrie Socola. Noi, prin ceea ce am gândit împreună cu specialiștii noștri și analizând nevoia de servicii pe care trebuie să o oferim, pentru că boala psihică evoluează împreună cu societatea. Practic, noile provocări ale societății induc noi afecțiuni. Vezi cazul sindromului Italia. Dar sunt și alte afecțiuni psihice sau, mă rog, conexe afecțiunii psihice care au luat o mare amploare, cum ar fi consumul substanțelor interzise, stupefiante și așa mai departe. Este vorba de o nouă abordare vis-a-vis de tratamentul bolii Alzheimer. Toate aceste lucruri noi le-am avut în vedere și în planul nostru de dezvoltare pentru următorii ani avem prinse toate aceste măsuri. Ele sunt gândite, sunt unele în curs de implementare, cum este satul Alzheimer de la Bârnova, pentru care am aplicat un proiect cu fonduri transfrontaliere împreună cu partenerii noștri din Bălți, practic deservind ambele maluri ale Prutului, exact. Este un concept care în Europa funcționează de ceva timp, dar este absolut nou în România. Acela de a crea practic un spital care să funcționeze sub forma unei comunități. O comunitate în care pacientul cu Alzheimer, care reprezintă o deteriorare importantă a activității cognitivă a pacientului, în care sunt anumite tulburări care caracterizează această boală. Gândirea acestui sat Alzheimer face ca el să-l reintegrăm practic într-o activitate cu care era obișnuit în activitatea curentă. Acest sat Alzheimer va fi prevăzut cu ateliere de ergoterapie structurate sub forma restaurante, poștă, cabinete medicale în care pacientul va locui acolo, își va desfășura o activitate cât de cât normală cu efecte terapeutice foarte, foarte bune. Cum ați ajuns la implementare, că încă nu s-a implementat, abia a fost depus, la gândire, la inițiativa aceasta? Sunt pacienți mulți cu această afecțiune sau de unde a plecat ideea? Incidența este
creștere, mă rog, de fapt nu incidența, ci descoperirea bolii, faptul că se acordă din partea aparținătorilor și din partea societății o atenție mai mare asupra tulburărilor cognitive, face ca toate cazurile, pentru că procentual la nivel internațional este un procent destul de stabil vis-a-vis de persoanele care dezvoltă această maladie tip Alzheimer. Numai că la noi nu erau descoperiți, sau dacă erau descoperiți, erau pur și simplu tratați cu indiferență de către aparținători. Prin campanii, acasă, eventual. Da, prin campaniile noastre de informare am făcut ca, eu știu, mulți din aparținători să îi determinăm să vină la spital pentru a diagnostica această afecțiune și sperăm că în termen cât mai scurt să oferim și alternativa la tratament. De asemenea, prin proiectele noastre de cercetare pe care le-am început în perioada din urmă, putem deja diagnostica precoce riscul de dezvoltare a maladiei Alzheimer, chiar și pentru persoane mai tinere, începând chiar de la 25 de ani, prin analize care se pot face în laboratorul Institutului de Psihiatrie Socola și identificarea unui anumit factor din sânge, putem spune că o anumită persoană are un grad mai mare sau mai mic de dezvoltare acestei maladii Alzheimer. Instituirea unui tratament extrem de devreme, făcând practic o, eu știu, reducere a amplificării a fenomenului, prevenire, nu, prevenire este mult spus. Eu știu, fenomenele care adaptate bolii să fie mult diminuate. E bine că v-ați îndreptat atenția spre, iată, spre această problemă. Mă gândeam acum când veți primi un răspuns cu privire la acest proiect. Termenul este de 6 luni. De analiza dosarelor, noi suntem pregătiți pentru toate variantele, pentru că proiectul vom face oricum. Dacă va fi prin finanțare europeană pe acest proiect transfrontalier, cu atât mai bine. Dacă nu, vom găsi alternative pentru totuși implementarea acestui proiect, care nouă ni se pare foarte interesant. Este unul din proiectele noastre importante, care este unic în România oricum, iar un al doilea proiect, tocmai făceam referire la consumul de substanțe interzise, droguri și alte substanțe de acest tip, este la secția exterioară și ipotecă, care este mai departe de comunitate, cea mai apropiată localitate fiind la aproximativ 4 km. Deci o zonă oarecum mai izolată. Dorim să dezvoltăm o terapie cu animale, o terapie ecvină, care se mai practică în Europa, undeva în Scoția, la Castle Creek, cu rezultate foarte bune, pentru a induce o altfel de plăcere celor care consumă droguri, nu neapărat consumul de drog. Deci grija față de animale s-a dovedit că ar putea crea o plăcere și îndepărtarea dependenței din substanțe periculoase. Deci cumva o activitate de bază, exact, pentru, ca un fel de tratament pentru, exact, pentru acești... Da. Pacienți. Un proiect foarte interesant și acesta, de altfel, și a fost pentru prima dată, cu mulți ani în urmă, experimentat în Statele Unite, într-o închisoare de maximă siguranță la granița cu Mexicul, unde erau, eu știu, închiși și erau închise persoanele cele mai violente și de la marginea societății, când un psiholog tânăr cu vederi inovative a venit cu această idee și a spus că propune o terapie cu cai, astfel încât deținuții luau animale, le îngrijeau, participau la diverse concursuri, iar rata infracționalității din cadrul închisorii și a violenței din cadrul închisorii a scăzut cu aproape 80%. Da, un lucru foarte bun. Da, la da. Noi când va fi implementat acest proiect? Noi proiectul avem gândit, căutăm sursă de finanțare. Probabil vom accesa fonduri de la Ambasada Norvegiei pentru dezvoltarea acestui proiect. Tot la capitolul proiecte, pentru că tot am ajuns la acest subiect, ce ați mai implementat până acum sau ce fonduri ați reușit să mai atrageți pentru institut? Cea mai importantă dotare pe care am realizat-o a fost modernizarea laboratorului de imagistică, dotarea cu un computer tomograf de ultimă generație și a laboratorului de radiografie cu un aparat digital, dotarea laboratorului de analize medicale, deci de sânge, cu aparatură de ultimă generație, practic la nivelul standardelor actuale. De asta, din acest motiv, putem și realiza anumite dozări care să descopere din timp apariția și instalarea Alzheimerului.
Și ce să spun, la toate secțiile s-au schimbat condițiile de cazare, care eu spun că s-au îmbunătățit în mod vizibil. De altfel, dintre colegii noștri din presă, în special că cei care vin din afara Iașului, pentru că în momentul când ești aproape zilnic și treci pe la institut, schimbările se sesizează mai greu. Dar cei care vin din afară, din București sau din alte zone, au rămas impresionați de ceea ce s-a întâmplat în ultimii ani. Asta e datoria. De asta și nominalizarea. Da. Iată, un management bun. Mă gândeam acum, chiar știu că au fost zvonuri, așa, între ghilimele, că ați reușit și ați adus institutul la un nivel foarte bun al bugetului, mă refer la asta. Da. Cum ce să vă spun, din nefericire, în decursul timpului, și vorbim de, eu știu, interval de 10 ani în urmă, institutul a avut un deficit financiar extrem de important. La un moment dat se acumulaseră datorii de 4,3 milioane de lei. Asta înseamnă aproximativ 1 milion de euro. De pe vremea domnului doctor Lucian Burlea, aceste datorii au început să scadă. Practic, în momentul preluării, știți că eu am venit în locul dumnealui, datoriile preluate erau de 1.700.000, ceea ce înseamnă o scădere importantă a nivelului datoriilor. Iar astăzi discutăm de 2 milioane de lei în cont. Deci, practic, am reușit să achităm datoria din urmă și avem 2 milioane de lei care stau la dispoziție pentru reparații curente, pentru dotări, pentru interesul general al pacienților. Păi, cum ați reușit să ajungeți la acest nivel? Am identificat toate, eu știu, acele cheltuieli care nu erau necesare și închizând, să zicem așa, robinetul neacademic vorbind, am reușit ca astăzi să discutăm de această bună performanță, care nu este a managerului, ci este a institutului, pentru că toată lumea a înțeles și toată lumea s-a adaptat cerințelor de management pe care le-a impus echipa de conducere. Bun, cred că și faptul că a crescut și numărul de pacienți e și asta o... Deci să știți că finanțarea de la casă, casa având de asemenea un rol extrem de important, pentru că am avut o înțelegere foarte mare din partea noi, conducerea Casei de Asigurări de Sănătate, domnului Radu Țibic, mai ales de când este dumnealui la conducerea casei. Contractul este limitat ca și număr de cazuri. Practic, dacă stăm și analizăm, acum 5 ani casa finanța sau deconta 1000 de cazuri, astăzi decontează doar 800. Numai că tariful a crescut, transformându-le din spital în institut și, repet, reducerea cheltuielilor a fost foarte importantă, acelor cheltuieli care de multe ori nu se justificau. Spuneți că aveți pacienți din toată țara. Da. Mă gândeam acum, care, nu știu, cea mai mare pondere pe boli sau cum i-ați vedea așa? Sigur, știți, ceea ce se adresează spitalul nu poate fi de parte de statistică. Depresia rămâne cea mai importantă afecțiune psihică, cea mai răspândită. Da. Marea majoritate sau foarte mulți din pacienții cu depresie se adresează institutului nostru, atât medicului psihiatric, cât și psihologului. Bineînțeles, consumul de droguri și celelalte boli, schizofrenia, demențele de tot felul, sunt multe afecțiuni, dar depresia rămâne de departe cea mai importantă. Cred că e important faptul că, iată, oamenii aceștia conștientizează problema pe care o au și, iată, se adresează specialiștilor. Am făcut numeroase campanii de informare în ultima vreme. Mă rog, probabil și ceea ce ați prezentat dumneavoastră în mass media, diversele cazuri disperate de depresie care se finalizează prin acțiuni disperate care le vedem mereu la televizor. Vezi, eu știu ce s-a întâmplat la metrou la București sau diverse persoane care, mă rog, amenință că se aruncă de pe clădiri. Deci, practic, aparținătorii au înțeles care sunt, eu știu, simptomele și au venit cu mulți pacienți în stadii mai incipiente ale bolii, reușind astfel să prevenim anumite evenimente de acest fel. Cu siguranță nu reușim și niciodată, niciun spital din lume nu poate, eu știu, prevedea absolut tot. Se vor mai întâmpla situații de acest gen nefericite, dar noi, prin campania noastră de informare, cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul celorlalți colegi din mass media, dorim să, eu știu, informăm lumea, ei să fie conștienți de ceea ce se poate întâmpla pentru a veni din timp la medic, la psiholog. Așa este și încă o bilă albă pentru spital și pentru cei care lucrează acolo.
Știu că recent, și așa cum știți și dumneavoastră, a fost la noi în studio unul din specialiștii Institutului. Tinerii specialiști. Tinerii specialiști, iată, da. Care pun, încearcă să pună punctul pe ei, deja se fac demersuri pentru niște lucruri. Deci vorbim de un studiu unic în România. Cu penitenciarele, cred că vă referiți. Da. Este un studiu foarte interesant. Mă bucur că specialiștii noștri, mă rog, persoanele tinere, au asemenea, eu știu, asemenea acțiuni și sunt interesați. Asta arată că selecția a fost, personalul a fost bună, au venit persoane de, care sunt dedicate muncii și așteptăm și rezultate importante. Pentru că a face doar un studiu și statisticile nu reprezintă mare lucru. Să vedem mai departe cum se implementează și ce rezultate scoatem de pe urma acestor studii. Ne referim la sindromul Italia și la, eu știu, ceea ce a realizat colegul nostru vis-a-vis de penitenciare. Vis-a-vis de sindromul Italia, ce ne puteți spune? Care ar fi principalele, nu știu... Acum, eu nu sunt specialist în psihiatrie, cred că cel mai bine ar fi să aducem sau să invităm odată un specialist care să vă spună mai multe, dar s-a constatat că persoanele care au plecat mult timp în Italia și care sunt afectate sau dedicate activității de întreținere a anumitor persoane, dezvoltă o afecțiune specifică legată de distanța față de casă, de faptul că sunt departe față de aparținători, față de copii, o depresie care este extrem de rezistentă la tratament și cu manifestări extrem de violente. Dar, repet, cred că mult mai bine să discute un specialist vis-a-vis de acest aspect. Referitor de la planul de management, ce vă propuneți să mai faceți la institut? Mare lucru am discutat deja vis-a-vis de... Iată, aceste două proiecte importante. Sunt cele două proiecte importante. Bineînțeles și... dorim în principal să rezolvăm o problemă care e mai veche la institut, referitor la spațiile de cazare, la spațiile de hoteliere pentru personal. Suntem în discuții cu Compania Națională de Investiții, deja am primit aprobarea preliminară pentru realizarea unei investiții importante, realizarea unui clădiri de 250 de paturi, practic un bloc spitalicesc nou în cadrul Spitalului Centru, care va îndeplini toate condițiile standard europene 25 de ani de acum înainte. Deci sperăm că în câțiva ani, 3, 4, 5 ani, așa estimăm noi durata investiției, să lucrăm la etapa preliminară, realizarea studiului geotehnic, puzuri și așa mai departe. Sperăm ca după realizarea acestei investiții, într-adevăr, să putem discuta de un spital de psihiatrie ultramodern în această zonă a Europei. Discutăm și de dezvoltarea mai multor secții sau asta ar fi singura pe care o vizați acum în viitor apropiat? Deci, practic, spațiile noastre funcționează în clădiri extrem de vechi. Ele au peste 100 de ani. Nu mai îndeplinesc condițiile sanitare de funcționare sau, mă rog, standardele actuale fac ca modificările care ar trebui să le facem la clădirile vechi să fie cu niște cheltuieli extrem de mari care nu justifică. Mai degrabă construim un spital nou, iar spațiile care sunt rămase disponibile le putem da alte activități, gen activități de ergoterapie în care, mă rog, să facă consiliere, să desfășoare diverse activități. Deci, iar spațiile de cazare și, în special, secțiile de acuți beneficiază de această clădire absolut nouă. Absolut nouă. Da. Deci e principala necesitate pentru institut aceasta este. Pe care urmați să o puneți în practică. Noi vă urăm spor la treabă și să veniți aici cu proiectul la noi să-l lansați. Eu sper să putem în câtva timp să tăiem publica împreună. Să sperăm. Să dea, domnul, mulțumim tare mult pentru prezența la Invitatul Jurnalului. Vă mai așteptăm aici și cu alte informații. Doamnelor și domnilor, aici punem punct jurnalul nostru. Sunt Florina Stângaciu. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc vizionare plăcută în continuare. Coafiura prezentatoarei a fost realizată de Salon Utopia.